Coaie, câteodată mă doare, bă, mă jur pe ce vreți voi. Chiar dacă sunt eu Albert Năbână, mai mă atașez eu de terminate de-astea, bă, de câteodată mă deranjează, bă, că nu știu, mai se gândesc la foșilor și așa. Hai să ardem la disco, hai gagico, mișco, mișco, hai gagico, mișco, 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 mișco. Mă jur, mă deranjează, mă jur pe ce vreți voi. Gen, în morții mătii ar trebui să realizezi cu cine ești împreună, că ești împreună cu Albert Năbână. Da, tu te gândești la foșii tăi terminați. Coai, curvele sunt curve până o să moară, mă jur pe ce vreți voi, gen. Nu mai am nicio pretenție, mă jur pe ce vreți voi, dacă mai am vreo pretenție, coaie, gen. Mă jur pe ce vreți voi. Ești nebun? Că-s mafia. Eu păresc cu lapte. Aude, spagheta aia, ești nebună? Iau ce aici. Stop it. Get some help.